Când vremea arată așa, e momentul să plănuiești tura din vară. De data asta s-a votat Scoția. N-am închiriat niciodată motocicletă, n-am zburat niciodată cu echipamentul moto pe mine, așa că va fi plin de noutăți în tura asta. Tot iarna, într-o zi la schi, dăm de Adina și de Ciupi și ne întreabă: unde mergeți în tură la vară? Noi vrem să mergem în Scoția în mai. Veniți? Până ne-am dat și pe nocturnă, Adina avea deja biletele de avion și a început căutarea motocicletelor. Cei de la Cupar aveau Vâstrom, dar nu aveam voie cu pasager. Cei de la Saltair Motorcycles au vândut tot stocul și nu mai aveau nimic pentru închiriat. Cei de la Biker B&B aveau doar Royal Enfield și n-am avut curaj. Și așa am ajuns la Highland Motorcycle Hire, la Raymond, care ne-a adus motocicletele până la Edinburgh. În 7 mai ne prezentăm la aeroport, ne suim în rata de Wizz Air și ne dăm pe curbe. Aterizăm în Edinburgh, mergem la cazare și ieșim în oraș să bem o bere, servită de McCiupi. Seara la 10, Raymond aduce motocicletele. Ce să vezi, africana, exact ca a mea, doar că de cete. Plecăm să alimentăm și să schimbăm bani cu 3 gânduri în cap. Stai pe stânga, nu ai schimbător, iar pe bord ai mile, nu kilometri. Am alimentat și am plecat să trecem peste unul din podurile peste estuarul râului Forth. O imagine spectaculoasă și un drum lat care ne permite să ne învățăm poziția pe șosea. După 20 de kilometri de șosele drepte, ieșim pe cele locale. Ca să ajungem la o intersecție spre dreapta. Câtă gândire a necesitat intersecția asta, n-aveți idee. La următorul viraj spre dreapta, dăm de un semn cu un circuit de curse, Knockhill Racing Circuit. Ia să vedem și noi cum e acolo. Aici e. Și se pare că nici virajele spre stânga nu le stăpânesc încă. Treci pe banda ta. Ajungem la circuit și, absolut din întâmplare, era Ducati Days. Trecem de Perth și prin localități tipic englezești ne îndreptăm spre Parcul Național Craignorms. Încet, încet, pădurea face loc podișurilor, așa numitele Highlands. Așa că scoatem drona. La oprire am pus casca pe șa, s-a rostogolit și a căzut pe cameră rupând prinderea, așa că i-a revenit Iuliei sarcina să mai filmeze câte ceva. La ieșirea din Craignorms am oprit la o gară de tren transformată în muzeu. Cu niște vagoane restaurant garate în față, funcționale, în care am mâncat excelent.
Aici era bucătăria și în spate erau mesele. Pornim pe ultima bucată de drum spre Inverness, cu ideea de a vizita orașul. Inverness, derivat din galeza Iphirnish, care înseamnă gura râului Ness, este capitala ținuturilor de sus. Este atestat undeva prin secolul V, ca și cetate de scaun a regelui triburilor picte, Brude. În piața din centru tronează unicornul, animalul național al Scoției, declarat de regele Robert pe la 1300. Ne-au plăcut tare mult străzile tipic englezești, bisericile gotice înconjurate de cimitire cu cruci celte. Scoția, ziua 2. Puiu? Și tu, Scoția, ziua 2. Take two. Dimineața, înainte să plecăm spre Loch Ness și Urquhart, Ciupi reușește să facă una lată. Rămași într-o singură navigație, plecăm spre Urquhart și Loch Ness. Ajunși pe malul lacului Loch Ness, căutăm o parcare să-i facem o poză lui Nessie. Uite-l! Cam slab, da, asta e! După care ajungem la castelul Urquhart. Primele ruine, primul muzeu, extrem de impresionați. Imediat ce plecăm spre nord, începe ploaia. Azi va fi o zi așa cum Scoția e vestită să aibă. Ploaie și temperatură maximă de 8 grade Celsius. După ce trecem podul peste estuarul râului Cromarty, ne oprim la o benzinărie să bem o cafea caldă. Dar nu opritul e problema, ci echipatul de plecare. Mâinile ude nu intră ușor în mânuși. Apropiindu-le de Marea Nordului, apare ceața, dar asta nu va fi totul. Ajunși în Wick, am hotărât să mai facem o pauză de încălzire și de uscare. Arăta ca un orășel mai mare și ne-am gândit că trebuie să găsim un pub. Și l-am găsit intrând pe interzis câteva sute de metri. Un restaurant mare, încălzit cu aeroterme, exact ce aveam noi nevoie la momentul ăla. Ciupi cu Adina se plantaseră lângă una și începuseră să-și pună hainele la uscat. Ne-am întins hainele în bar, pe lângă aeroterme, și am băut ceai și whisky până s-a uscat. Climurile și-au făcut treaba. Singurul loc unde eram ud era pe gât și pe piept. Lipsa deflectorului de la parbriz făcea ca apa să bată sub botul căștii și să intre pe sub guler. Pe ultima bucată, spre John O'Groats, a început să bată și vântul, dar măcar nu mai era ceață și puteam vedea Marea Nordului. Ajungem în John O'Groats, localitatea din care Ewan McGregor și Charlie Boorman au pornit seria Long Way Down. De fapt, aici nu este cel mai nordic punct al Angliei continentale. Bolovanii din imagine se numesc bolovani călători. Apele dintre Scoția continentală și insula Stroma sunt extrem de agitate și pot muta bolovani chiar de 1,5 tone greutate. Bineînțeles că am pus un sticker cu Vâstromania acolo. La plecarea din John O'Groats am al doilea incident cu camera. Mi se desprinde de pe cască și se face muci pe asfalt. Zboară lentila protectoare și se zgârie cea interioară, așa că nu o să mai pot filma până nu o curăț bine. Noroc cu Ciupi că lui funcționează. Așa cum spuneam, John O'Groats nu este cel mai nordic punct al Scoției continentale. Deci facem un ocol și ne îndreptăm spre Dunnet Head.
Vremea e câinoasă și mai avem de făcut aproape 100 de kilometri, așa că ne îndreptăm spre cazare. Trecem prin Thurso fără să vizităm distilleria Wolfburn, dar o să facem cunoștință cu produsul lor. Înainte de Halliday River, facem dreapta și intrăm într-o zonă puțin populată a nordului Scoției, Sutherland. De jur împrejur nu e nimic decât câmpiile lor pline de iarbă, niciun pom, nici o pădure. Când și când apare câte o fermă pe marginea drumului și fazani pe drum. Aproape de cazare dăm de o turmă de cerbi, vreo 30. Vânătorul din mine începe să saliveze. Ajungem la cazare și ne dăm seama că vom dormi într-un fost graj, cred. Aici am luat o cină englezească și, ca să ne încălzim, o sticlă de Wolfburn. În episodul următor, descoperim unde am dormit. Vedem ce e un broch, ce e un Munro și ce înseamnă vreme scoțiană de motociclit.